Prietenul care te enervează. De ce dai? Păi nu știu să mănânci cu gura închisă, plescă-i, ce faci aici? E scuze, nu mai ploscă-i. Prietenul de care râzi. Ce ai făcut, mă, cu cine te cerți? Cu micuțul, mă, știi ce ori face acum? Ia să vezi, ia să vine. Deschide ușa! Deschide ușa! Ce faci? Nu deschizi! Ți-am zis să deschizi! Ce ori face? Îi spun camera de acolo și încep să-l filmezi, da? Da, hai, du-te repede să-l obosească. Prietenul care îți fură bani. Hei, fii atent, hai să arăt un truc de magie, dă un leu. Ia, de parcă nu te știu pe tine, tu furi un leu, îți furi și portofelul. Hai, mă, că nu ți fur, dă-mi cu asta arăt. Bine, mâna. Bun, fii atent. Vezi leul ăsta? Ia, ce mișto! Bine, hai că trebuie să plec. Pa. Ce magician. Mi-a furat portofelul! Prietenul competitiv. Mamă, ce chef de fotbal mi-a venit, hai bagăm un fotbal. Nu, mulțumesc, n-am chef. Hai, mă, nu fetiță, hai să vezi ce te bate, fac praf. Nu, mulțumesc, sunt sigur, de asta ultima dată ai împiedicat de minge de 3 ori și nici măcar nu era mingea la tine. Bine, dar vrei să băgăm o băută să vezi că te fac la ea, bau 15 pahare în 2 secunde. Bă, eu trebuie să faci orice o competiție? Nia, dar ce are? Eu vreau să fie tot o competiție, vreau să trăiesc ca lumea. Dar viața nu e neapărat o competiție. De ce trebuie tu neapărat să faci tot o competiție? Oricum o să murim până la urmă și nu o să câștigi absolut nimica. Da, ai și tu dreptate. Hai să vedem care moare primul! Prietenul ghinionist. Trebuie să vezi ce combinație am găsit. Băgăm fiecare câte 100 de lei la jocurile sportive și fii atent că câștigăm milioane. Ghinionistule, tu n-ai noroc nici măcar să spui cum trebuie o geacă pe tine. Lasă că știi să luați paluri sportive. Nia, neîncrezătorule, trebuie tu repede să strici totul. Când ai câștigat milioane, să nu vii la mine să încerci. Ai grijă că la ce noroc ai tu, te lovește fulgerul când iese din afară. Nia, ai grijă, mă, că nu mă lovește pe mine fulgerul, la ce noroc am eu, încât un bătrân cu visul. Te-a trezit rău? Da! Vă loc, chemați ambulanța! Prietenul care nu ține la băutură. Vrei să vedeți ceva mișto? Na! Știi ce e asta? Țuică de la tataie de 5 ani în butoi. Hai să vedem care să-mi bată primul. Mețitule, lasă sticlea de băutură jos, că tu dintr-un șoc te faci praf. Uite mă unde era domnul care ține la băutură. Ia tu prima gură din asta, hai să vedem. Te îmbeți sau nu? Ia dă un coa. Mamă, ce tare e, mă. Fratele meu. Haide, bea o dată. Știi că eu te iubesc pe tine foarte mult. Dă-te încolo ăsta să-mi băta cu apă, răzvânt și voi. Mă, băi, odată cât vrei și dă-o, mă, ăsta a dat și pe mine. Luați-l pe ăsta de pe jos, îi mor de bet. Gafe! Dă-o, mă, face tu. Nu mai, aici nu mai apun nici vedeți. Na, neîncrezătorule, repede vrei tu să dă o mare. Vezi că la genul rocai te lovește fulgerul pe... La genul rocai te lovește pe tine fulgerul pe zisenină. Nia, neîncrezătorule.
Ce urât face. Ia prieten. Eu spun camera cealaltă și și... Lasă-mă mă în pace că de ultima jumătate de aia ta ai pierdut o grămadă de bani. Și mulțumite și ții